Bună ziua tuturor, eu sunt Ana și astăzi facem iar un episod. Tot astăzi e ora 9. Cum am zis, am făcut un episod la ora parcă 7 și am făcut la era de 5. L-am mai făcut încă unul, pentru că am spus de ce să mă dezamăgesc fanii mei. Să zic că uite, ăsta a făcut așa, videoclip foarte mic. Vă rog să nu uitați să vă abonați și să lăsați like. Dacă vedeți acest videoclip, să scrieți cel puțin, să vă anunțați și prietenii. Pentru că cred că astăzi voi face și un clip mai special pentru că mi-au laptop. Cred, adică și sper. Cel puțin cred. Și dacă chiar vă place seria, să puteți da like și chiar un coment și să vă abonați, pentru că mă motivează să fac mai multe serii, să fac mai multe episoade în fiecare. De exemplu, m-am gândit la seria asta să fac, dacă îmi dați like-uri multe, fac de 30 de episoade. Dacă nu e cel mai bine, cel mai mult din tine, ce dracu mai faci? În fine. Cred că mă să vedem. Așa. Chiar dacă vă plac, adică pe bune, dacă vă plac episoadele mele, puteți da like. Nu mai să venim de ale noastre. Cred că pot să vă face de 10-15 minute, pentru că nu am mai mult timp că am și treabă, trebuie să plec până undeva. Vă face și o serie cu ceva episoade mai speciale, precum și un joc cu box maker și mai multe. Da, deocamdată mai așteptăm puțin. Pentru că totuși, acum trebuie să termin și seria de Minecraft deocamdată. Voi face și serii multiplayer. În fine. Am uitat, cred că să vă spun în episodul 1 că deocamdată Minecraft-ul s-a schimbat, parcă așa pe mine. S-a schimbat puțin. Pentru că, uite că nu mai e versiunea. Se schimbă parcă de la an la an, sau ceva de genul. Nu mai e versiunea în top 10.4 sau ceva de genul. E 0.11.0. Știți? Da, schimbam din lac. Fine, ce ținem ducem la o platformă de joacă pe aici. Să ne facem pe platforma asta de joacă și să ne facem încă o casă. Să ne facem pe platforma asta de joacă încă o casă aici. Facem o mică căsuță, nu facem mare. Acum asta e. Să zic să facem o mină. Bă, chiar hai să facem o mină aici. Băi, dar ce mechere îmi trec uneori prin cap, da, nu știu să le apreciez. Ce mechere idei îmi vin câteodată. Și punem și Minecraft. Da, îmi trebuie aer la greu. În fine, văd că vin idei și mechere destul de mechere. Dacă cel puțin, cred că mina o să te, nu știu. Băi, să vedem deocamdată. Să știți că, bine că mă gândesc de asta să fac în mine. Așa mă mai chinui, poate găsești. Ce dracu? Și la am. Da, cred că am ieșit din greșeală pe Minecraft. Scuzați, am avut o problemă tehnică. Da, probleme tehnice.
Se pare că am avut o problemă tehnică, deci cred că m-a scos. Așa, hai să vedem apă. Cred că am avut puțin lag, pentru că am făcut cred că am avut puțin lag, pentru că na, luați chiar link-ul. Am avut site de pe care se ia Minecraft, pentru că am tot uitat de el să-l las și acum chiar îl las. Acum m-am gândit, oare vor și fanii să se joace Minecraft, poate pe telefon, să zic și eu. Și am zis, aia, vi-l zic acum. Trim tot bălciul ăsta. Așa, cred pe care e Minecraft normal se numește Mobogeniști, de pe care se... Stă. Da! Învăț! De pe care e Minecraft-ul se numește Mobogeniști, e pe ăsta care filmezi se numește Mobizem. Pe telefon știți. Și e o aplicație care nu trebuie neapărat, nu trebuie să ai telefonul derutat sau ceva de genul ăsta. Așa. E ceva aici. Apă! M-am arătat dacă găsesc un mob spawner. Samba. Piciorul. Băi, dar dă-te drept. Doamne ferește. Deci n-am săpat mult măcar, să zici. Sau ce dracu aici, nu știu. Ne ridicăm pentru că văd că trebuie să facem. Cum să evităm apa? Păi deocamdată nu știu, deci cred că o să las mina așa. Doar să cu mina, dar mă rog, după asta, gaura. Nu știu ceva, m-am gândit la altceva. Că după aia să zicem asta. Că e tot așa, hai să facem partea asta, încă nu putem. Bă, și aici e, mă! Pele mea. Am bat piciorul. Poți. Papa, mătii.
Eu zic să tăcem puțin de am pun pe aia. Gata, mă, nu mai e. Și am sfârșit, mă. Cam... Nu, cam atât. Mai filmez. Deocamdată mai filmez. S-a dus tărna copul meu. Așa, să continuăm. Cam atât cu acest episod. La revedere!